Salutare, astăzi o să mă dau drept iubita la cine găsesc. Acum stați să-mi aleg și o mașină. Nu aleg Mercedes-ul. Ca să-mi pun numele. Nu pot să plec cu dăm țepera pentru că facem că suntem fata. Lăsați. Cum să-ți pui YouTube pe car parking? Hai să ne uităm neapărat probabil. Salutare băieți, vă anunț că am adăugat buton de alătură-te, îl găsiți la mine pe canal sub numele meu și în videoclipuri tot așa sub numele meu, lângă butonul de abonează-te, după cum vedeți este scris cu albastru. Dacă intrați pe el aveți acces la abonamente lunare unde aveți extrem de multe beneficii. Ca să le vedeți, intrați, apăsați pe buton și alegeți-vă ce doriți. Salutare dragi prieteni și bine v-am găsit la un nou videoclip din Car Parking. Astăzi avem un videoclip în care vreau să vă arăt cum puteți pune muzică sau un videoclip cu mine sau un film sau orice doriți de pe YouTube pe navigația mașinii. Astăzi avem un BMW M4, la această mașină o să vă arăt. Ce să zic, până să începem, nu uitați de butoanul de like, de subscribe, de share, clopoțelul. Lăsați și un comentariu să spuneți dacă vă ajută acest tutorial, să zic așa. Bun, pe mașina aceasta o să testăm, o mașină foarte mișto, cred că e primită de la Tiha, sau Tiha, cred, nu știu sigur. Bun, haideți să vă arăt ce trebuie să faceți. În primul rând, în descriere, pe primul rând, aveți un link care vă duce fix aici. Sub 2 un loc. Sub
un loc .com. Aici. Nu aici. Aici. Așa, trebuie să apăsați Take Me și aici ai... Takeme. Vostru. Dacă intrați pe el, aveți acces la abonamente lunare, unde aveți extrem de multe beneficii. Ca să le vedeți, intrați, apăsați pe buton și alegeți-vă ce doriți. Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou videoclip din... Să le vedeți, intrați, apăsați pe buton și alegeți-vă ce doriți. Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou videoclip din Car Parking. Astăzi avem un videoclip în care vreau să vă arăt cum puteți pune muzică sau un videoclip cu mine sau un film sau orice doriți de pe YouTube pe navigația mașinii. Astăzi avem un BMW M4, la această mașină o să vă arăt. Ce să zic, până să începem, nu uitați de butoanul de like, de subscribe, de share, clopoțelul. Lăsați și un comentariu să spuneți dacă vă ajută acest tutorial, să zic așa. Bun, pe mașina aceasta o să testăm, o mașină foarte mișto, cred că e primită de la Tiha, sau Tiha, cred, nu știu sigur. Bun, haideți să vă arăt ce trebuie să faceți. În primul rând, în descriere, pe primul rând, aveți un link care vă duce fix aici, nu aici, aici. Așa.
Nu